La 1 decembrie 1918, maramureșenii au fost cei care au deschis la Alba Iulia defilarea delegațiilor și tot ei au fost primii care au depus credenționalele în Sala Unirii. Istoricii spun că acest fapt s-a datorat frumuseții costumului lor popular, dar și mărimii drapelului pe care l-au purtat. Steagul se păstrează și astăzi în biserica din satul Cicârlău, județul Maramureș. Marea Unire de la Alba Iulia este rememorată anual în Episcopia Maramureșului și Sătmarului la statuia lui Vasile Lucaciu din satul Mare și la monumentul ostașului român din Baia Mare. La monumentul ostașului român din apropierea Parcului Municipal Regina Maria din Baia Mare, ceremonia a început cu prezentarea onorului sub prefectului județului Maramureș de către detașamentul de onoare, moment urmat de intonarea imnului național al României. Preasfințitul Părinte Iustin, episcopul Maramureșului și Sătmarului, a oficiat în continuare un tedeum și a binecuvântat coroanele de flori. Ierarhul i-a îndemnat pe băimăreni să nu uite contribuția Reginei Maria și a regelui Ferdinand la înfăptuirea Marii Uniri. Astăzi ne amintim de toți acești înaintași ilustri, îi comemorăm, îi pomenim și le făgăduim că vom păstra această moștenire pe care ne-au lăsat-o și vom cultiva credința și idealurile lor și vom crește pe tinerii noștri români și creștini în dragoste de neam și țară, de biserică și popor, de valori strămoșești, de familie, limbă, românească și credință strămoșească. La mulți ani României creștine, la mulți ani poporului român din țară și la mulți ani tuturor românilor de pretutindeni oriunde s-ar afla, care cred în Dumnezeu și iubesc valorile, neamul, țara, limba și credința. Băimărenilor și tuturor românilor le-au adresat urări și felicitări și reprezentanței autorităților centrale și locale. Președintele Consiliului Județean Maramureș i-a amintit în cuvântul său pe maramureșenii care și-au dat viața pentru unitatea națională. Printre patrioții care au luptat pentru unirea cea mare se află și oameni din Maramureșul nostru drag. Personalități care au pus umărul la realizarea acestui ideal național, precum Vasile Lucaciu, care a luptat pentru drepturile românilor din Transilvania, George Pop de Băseș, președintele Marii Adunări Naționale de la Alba Iulia. Cătălin Cherecheș, primarul municipiului Baia Mare, a declarat că, în urma consultării cu preasfințitul Părinte Iustin, Bulevardul București și Strada Grănicerilor vor purta numele regilor României Ferdinand și Mihai. În mod simbolic ne onorăm înaintașii, îi onorăm și ne gândim la exemplul pe care ni-l oferă de fiecare dată cei care au înfăptuit Marea Unire, cei care au consolidat statul român și mi-aș dori ca 1 decembrie să o simțim fiecare în suflet ca o zi a românilor. Sub prefectul județului Maramureș, președintele Consiliului Județean Maramureș, primarul municipiului și comandantul garnizoanei Baia Mare au depus în continuare o coroană de flori la obeliscul cimitirului comemorativ din apropierea monumentului. Ceremonia s-a încheiat cu defilarea detașamentului de onoare. Băimărenii au sărbătorit în continuare Ziua Națională în Piața Revoluției, acolo unde a avut loc un concert de folclor și cântece patriotice.